Dacă vrei să joci 1v1.lol cu mine, nu uita să deschizi linkul din descriere, ceea ce te va duce la un server de Discord și scrie la general dacă vrei să joci cu mine. Dar mai întâi, întrebe dovadă că ești abonat la canal, că dacă nu, nu voi juca cu tine instantaneu. Să începem videoclipul. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt The Spamen și astăzi ne vom juca 1v1.lol. Iar după cum ați observat, acesta este primul meu videoclip în română de gaming. Și vreau să spargeți acel butonaj de like și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să facem mai multe videoclipuri în română. Bun. În primul rând vreau să vă zic că astăzi ne voi comanda această tastatură Unicum, de care v-am zis în episodul precedent și va veni miercuri când voi face unboxing-ul. Bun. În al doilea rând vreau să zic că voi începe alte două serii cu Fortnite și Roblox. Cu Fortnite sunt doar 10% sigur, deoarece am niște probleme cu calculatorul, și cu Roblox 90% sigur, pentru că trebuie să văd cum stăm cu canalul și tot felul bla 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 bla. Bun, să vă abonați la canalul GBO și cum am MTB, linkul în descriere. Bun, în episodul de astăzi vom începe cu boxul 2v2. Două meciuri. M-am pro. Oh my god, ăsta e mai bun. E bun, e bun. Au fost buni ăștia. Da, mă rog. Nici n-am jucat, dar mă rog. Așa. Să începem al doilea match din box. Oh, ce am dat-o? Ce am dat-o lui ăla? Ok. Fight. Bun. Două meciuri de 1v1. Și când ajungem la categoria de Battle Royale, o să încerc să dau 3 nou scopuri. Avem 3 meciuri și trebuie să dau 3 nou scopuri în 3 meciuri. Dacă dau 3 nou scopuri în 3 meciuri, voi va trebui să faceți o provocare pe care eu o să vă dau. Iar dacă nu dau 3 nou scopuri în 3 meciuri, voi va trebui să-mi dați o provocare pe care o voi face în videoclipul următor. Cu 1v1. Și cea mai tare, normal. Cele mai tare, că poate vor fi mai multe. Haide, bro. Hai, bro. Hai. Ha, mă, frate. Hai, capul meu. Unde e? Se vede că ăsta nu știe să joace, să-mi bărie. Hai de capul meu, de ce ăsta a construit pe toată mapa, frate? Oh, Africa. Bye! Nu scop. Fuck! Trebuia eu să dau prea mult, să dau nou scop, că mișc picioarele. Hai, editează! Bine. Ultimul meci de 1v1. Nu vreau să joc la competitiv pentru că mi-a chef să pierd trofee. Niciun videoclip nu o să joc la competitiv. Hai frate, bă, nu mai construia. Hai că mă bag și eu pe construi, fac niște night-uri de să cacă pe el tipul, dacă na. Bune, bă, mai jucăm unul, că ăsta a ieșit. Să ce să fac videoclipurile cât mai scurte posibile, până 7-6 minute, cam așa, ca să nu vă plictisesc. Să fac și niște montaje, că nu vreau normal. Trebuie să fac montaje. S-a dus. Uite-l. Bun.
3 no-scope-uri în 3 meciuri de Battle Royale. Hai să încercăm să dăm din prima. Un no-scope ca să avem șansele mai mari. Dacă nu mor, căcat. Da, a murit. Acum trebuie să dau 3 no-scope-uri în 2 meciuri. E cam greu, puțin am dat. L-am tras o dublă odată, am dat 3 no-scope-uri în 2 meciuri, 2 într-un meci. Ok, hai acum. Încarcă-te cu aia. Na, bă, bro, vere, haide. Am ce spamage sunt ăștia, să mă îmbrac pe cerere. No scope, primul no scope. Haide. Încarcă-te. Două no scope-uri. Gata, frate, dacă mai dau unul, vă dau provocare. Hai. 2 no scope-uri într-un meci, perfect. Fix cum îmi doream. Hai, bă. Câți au ieșit? Hai de mine. Hai să încercăm să luăm pe altcineva. Aștept provocare de la voi, băieți. Aștept provocare de la voi. Mai jucăm 2 meciuri de 1v1 și încheiem. Deci vreau să-mi scrieți în comentarii, după ce termin acest videoclip, să-mi dați provocarea, pentru că n-am dat 3 nou scopuri în 3 meciuri, am dat doar 2. Da. Și cele mai tari provocări le voi face. Challenge-uri, cum ar veni. Bă, de ce mi se mișcă atât de greu, bă? Deci nu mor la calculatorul ăsta, nu mai place. Bă, aștept să-mi iau. Deci mi-au altul, gata, am stărat până la mici picioarele. Bă, uitați-vă cum se mișcă, uite, ești că până și 60 de FPS-uri se mișcă atât de prost, frate. Da, se mișcă bine. Și abia aștept să vină ăla, mouse-ul, pentru că și mouse-ul meu are o problemă. Da. Hai, ultimul meci. Deci și mouse-ul meu are o problemă, e groaznic. Ok, 110 parcă. Hai să vedem dacă pot să-i dau nou scope. Chiar și așa, dacă acum nou scope nu se pune, tot să-mi dați provocare în comentarii. Și pe bune, chiar aștept să-mi dați provocare și le voi face. Voi citi toate comentariile, și care mi se par cel mai tari și cel mai normale. Le voi face. Hai, vere. Am dacă îl bag pe ăsta. Ce intens. Hai, frate, vrei să-mi dai cu pickaxe-ul? Nu vreau să-mi dai cu pickaxe-ul. Bă, dar mor cu FPS-urile astea, trebuie să fac ceva cu ele. Abia aștept să-mi iau PC-ul, că nu mai pot! Deci nu mai pot, abia aștept să mi le schimb în 240 cu aia. Deci nu mai pot cu asta. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Mulțumesc că mi-ați urmărit, a fost de spam. Nu uitați să vă abonați, să dați like, comentariu și share dacă v-a plăcut. Ne vedem la unboxing. Pa, pa!